Păi, până când a luat mare, uite, n-a făcut copilul. Mai tare, da, Sani, un zorom. Mare barbeganul din Barboru. Pipul! De ce nu? Viene mai a făcut. L-a schimbat totul, e canal de YouTube, auzi, sau un loc ostil plin de viețuitoare sălbatice. Frățică i-a adus pe loseri într-o expediție în sălbăticie ca să le arate câteva tehnici esențiale de supraviețuire. Nu vă supărați! Ce căutăm aici? Te-am adus în pădure, bă, frazelă, în natură! Așa, ca să ce? Nu este striptease, nu sunt moluri, nu este niciun club, ce e aici? Băi, Minimi, te-am adus aici să te învăț să supraviețuiești, băi, Handy! Că vine sfârșitul lumii 2012 și noi o să fim singurii supraviețuitori! Dar știu să supraviețuiesc, că eu mă uit la Discovery! Ce naiv ești, tinere! Bine că dacii au avut Discovery, nu? Nu au avut! Bă, ceacanăule, aici e adevărata viață, bă! Nu, bine, și ce am învățat? Lecția numărul 1 a supraviețuitorului, focul! Ce foc? Te învăț să faci focul, bă! Cum am învățat eu, Așa, dar nu poate să iasă din cutie după aia. Nu, păi cutia asta îi de fier, mă, tu știi ce grea e, mă? Și uite, punem și un bolovan pe ea. Și încape un iepure acolo. Sigur, păi da uite, e foarte spațios aici. Uite-te, am frații cu mai mult. Bă, uite-i. Hopa, copchire, hai repede să vezi. Ce? Urme de animale, bă. Wow, ce urme? De urs, hai să le urmărim. Hopa, stai. Mănâncă caca, vedeți. Balegă de urs. E proaspătă, e pe aproape. Nenea, dar e igienic ce faceți acolo, nu vi scârbă. Nu, asta-i balegă bio, bă, direct din pădure. E așa de curată că poți face pălincă din ea. Am învățat eu în